Bună, dragilor! Am revenit cu un nou tutorial în care am să vă prezint un aranjament cu flori din semințe de dovleac. Acest aranjament l-am făcut cu câteva luni înainte de a-mi deschide canalul de YouTube. Fiind întrebată de mai multe persoane cum am realizat și dacă am un tutorial cu acest aranjament, am hotărât și le-am promis că voi reveni cât de curând cu acest tutorial. Pentru realizarea florilor am nevoie de o bucată de carton, după cum observați este destul de subțire, sârmă, sfoară de iută, boabe de cafea, semințe de dovleac și coși de fistică. Da, ați observat bine, care nu sunt în aranjament. Am zis că dacă tot am să fac aceste flori din semințe de dovleac, să realizez și flori din coși de fistic, care sunt la fel de interesante și de frumoase. Astăzi am să fac doar o mică parte din acest aranjament, doar pentru a demonstra cum este realizat. Vă doresc o vizionare plăcută!
Vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă v-au plăcut aceste flori din semințe de dovleac și coș de pistic, nu uitați să-mi spuneți părerile voastre în secțiunea de comentarii. Ne auzim curând la următorul tutorial. Până atunci, vă pup și vă îmbrățișez cu drag!